Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Chris Tarot. Astăzi este duminică și așa cum v-am obișnuit, duminică dimineața, fac o etalare și cu oracolul Arhanghelului Gabriel pentru a vedea care sunt mesajele sale adresate nouă în această zi, la ce ne putem aștepta sau ce sfaturi ne dă acest Arhanghel pentru problemele cu care ne confruntăm sau cum am putea să ne îmbunătățim viața de zi cu zi. Și vă invit să vă alegeți una dintre cele trei variante cu pietrele, piatra mov, piatra roz sau piatra albă, nu înainte de a vă mulțumi tuturor pentru faptul că sunteți prezenți pe acest canal zi de zi și că v-ați abonat și că îmi lăsați mesaje. Foarte multe mesaje, nu pot să răspund la mesaje pentru că timpul meu este destul de limitat, am foarte multe proiecte, în plus viața mea personală, da? Și așadar nu pot întotdeauna să răspund, dar le citesc atunci când îmi permite timpul și vă mulțumesc pe această cale tuturor pentru toate mesajele voastre și îmi doresc să vă țin alături, să rămâneți întotdeauna. Mulțumesc de predicțiile pe care le fac, să vă ajute, să vă aducă un zâmbet măcar sau să vă dea un sfat util de care aveți nevoie la momentul în care urmăriți o predicție și intrați pe acest canal. Așadar, să începem cu prima variantă, varianta pietrei mov, să vedem ce mesaj are Arhanghelul. Am probleme cu vocea pentru că vorbesc destul de mult la o predicție și solicită vocea foarte mult. Am văzut că îmi lăsați mesaje ca să vorbesc mai tare de atât nu pot întotdeauna pentru că nu-mi permite vocea, din păcate. Am probleme cu vocea, uneori trebuie să fac o pauză mai lungă ca să pot să-mi revin cu vocea, pentru că altfel încep să vorbesc în șoaptă. Da. Așadar, să vedem. Pentru prima variantă, pentru cei care și-au ales varianta pietrei mov, să vedem la voi ce mesaje vă trimite Arhanghelul Gabriel prin intermediul acestui oracol. Voi, în primul rând, trebuie să fiți recunoscători. Aici mi-a ieșit recunoștința. Deci, atunci când, cu cât sunteți mai recunoscători pentru ceea ce aveți, ceea ce o primiți, pentru persoanele care le aveți în viața voastră, atunci cu atât mai multe lucruri frumoase se vor întâmpla, se multiplică. Deci, această vibrație a recunoștinței este foarte puternică și ea se transmite așa ca undele radio, da? Și când întâlnește unde de mulțumire, frecvența respectivă, auziți alte motive, veți avea alte motive de recunoștință, să zic așa. Adică, în viața voastră se vor manifesta lucruri, situații. Apar persoane care să vă facă să fiți din nou recunoscători. Pentru unii poate să vină o veste nouă, cineva se naște, poate se naște un copil sau vă vine o idee, începeți ceva nou, poate o relație, vă vine o veste bună, ceva nou în viața voastră se întoarce la voi, se vine la voi, către voi ceva nou, se schimbă ceva în viața voastră. Și să vedem. O să extrag trei cărți. Pentru că primul mesaj îmi vine din trecut și are influență în prezent. Aici îmi spune, ascultă doar iubire, doar de iubire. Nu, să nu permiteți niciodată temerilor ca să vă distragă de la misiunea voastră divină. Deci aceasta este o influență a trecutului care are și în prezent în viața voastră, se manifestă și în prezent în viața voastră. Și vă ajută pe voi, iubirea, practic, vă voi, misiunea voastră probabil în această viață este să vă descoperiți prin iubire sau să împărtășiți iubire cu ceilalți, să dăruiți iubire celorlalți, da, deci să
să vă manifestați cu iubire față de ceilalți. Aceasta probabil este o lecție de viață pentru care voi sunteți aici, pe care trebuie să o învățați. Voi ați, probabil ați inițiat un parcurs sau ați făcut ceva în ultima vreme, poate cu bune intenții, o activitate, o acțiune de binefacere, da? Sau sau o relație, sau o prietenie, sau orice face ați făcut voi destul de recent, este foarte important să vă concentrați sub ceea ce faceți și să faceți cu dragoste, cu pasiune ceea ce faceți, pentru că veți întâlni situații care au nevoie de iubirea voastră și chiar dacă întâmpinați dificultăți, să nu vă abateți, da? Deci continuați să fiți persoane bune, blânde, iubitoare, da? Această carte practic vă asigură că orice critică ați primit, voi tot din partea altora sau oricât de mult s-au comportat rău cu voi alte persoane, voi nu numai că ați continuat să rămâneți la fel de buni, de iubitori, dar și trebuie să faceți în continuare acest lucru, să nu lăsați practic să vă descurajați de energia negativă a celorlalți, da? Esențial pentru voi este să ascultați doar de persoanele care se exprimă cu dragoste, deci doar acolo unde este dragoste, da? Deci încercați să aveți de-a face, să aveți relații cu persoane care într-adevăr iubesc, care au intenție, doar intențiile lor sunt bazate doar pe dragoste, nici de cum pe interese. Deci voi și până acum ați făcut acest lucru și vă influențează acest lucru și în prezent. Și în prezent aici am spune că ar trebui poate să colaborați cu un profesionist, cu cineva care să vă ajute în activitatea voastră, agent sau manager, sau voi sunteți un agent sau un manager, agent de asigurări, nu știu, agent de ceva, da, de credite, sau vă ocupați poate cu finanțele, aveți preocupări sau aveți gestionați o situație, da, deci voi va trebui să vă manifestați capacitățile voastre, pentru că puteți să fiți un lider sau apelați la o persoană care vă poate consilia cum să vă faceți afacerea. Poate că aveți o afacere care doriți să o duceți la capăt și atunci aveți nevoie de cineva care să vă învețe mai mult. Este momentul, practic, să vă gândiți serios la munca voastră. Pentru că acest mesaj care vine către voi este faptul că aveți nevoie de un ajutor profesional. Acum poate să fie vorba de un avocat, poate să fie vorba de un consilier matrimonial, acum depinde de la situație la situație. Este clar că cartea a venit la voi să vă transmită că aveți nevoie și de un sfat, de cineva care să vă ajute munca voastră, da? Deci care să vă dea, să vă îmbunătățească, să zicem așa, munca voastră prin sfaturile pe care vi le dă sau ocupându-se de acele cum părți din munca voastră pe care voi nu le puteți acoperi, spre exemplu, da? Deci să vă faceți o strategie, pentru că probabil stați lucrând la ceva care poate să devină o afacere publică, spre exemplu, poate să devină, poate, nu știu, poate scrieți și aveți nevoie de un editor care să vă publice cartea și aveți nevoie de un corector și aveți nevoie, deci, de un profesionist care se ocupe de editarea cărții voastre, da, și de publicarea și de publicizarea acestei cărți, spre exemplu, sau poate pictați, desenați, nu știu, sau cântați și aveți nevoie de cineva care să vă găsească contracte, spre exemplu, da? Sau să vă vândă picturile sau etc. Deci aveți nevoie de un profesionist în activitatea voastră și ar trebui să vă gândiți la acest lucru, pentru că poate să vă aducă mai mult succes, da? Pentru că voi se poate că se pare că sunteți foarte creativi. Și acest agent, acest manager, această persoană, acest profesionist pe care voi dacă l-ați contactat, va putea face mai celebri. Încercați să nu vă mai preocupați și să nu vă mai preocupați de criticile altora sau de temerile de faliment, că lucrurile nu vor funcționa, că nu veți reuși, ci credințați-vă
rugați-vă îngerilor, arhanghelilor, arhanghelului Gabriel să vă ajute, să vă sprijine, să vă îndrume cum să faceți sau ce, cu cine să colaborați și veți primi indicații, mesaje. În viața voastră se vor manifesta, se vor ivi situații sau persoane care să vă ajute în acest sens. Da, deci dacă doriți ca ceilalți ca să înțeleagă ceilalți munca voastră, trebuie să investiți poate puțin ceva bani într-un profesionist sau să plătiți un anumit procent din vânzările voastre pentru ca cineva să vă poată ajuta să aveți mai mult profit, spre exemplu. Da? Deci poate aveți nevoie să investiți în publicitate. Da, pentru munca voastră. Iar în viitor aici îmi spune că din nou să vă deschideți cu mai multă dragoste. Deci vedeți cum dragostea la voi are un rol foarte important, să colaborați cu alte persoane, dar ceea ce faceți să faceți cu toată dragostea, pentru că cu cât vă veți deschide mai mult dragostea, cu atât mai inima către dragoste, cu atât mai multă dragoste veți primi. Pentru că energia dragostei se multiplică. Da? Deci deschideți-vă inima către dragoste și veți avea mai multă dragoste în viața voastră. Da? Deci mai ales acum în această lună, fiind luna februarie, luna dragostei, da, în care se sărbătorește dragostea Sfântul Valentin pe 14 și pe 24 dragobetele în România. Aceasta este o vibrație foarte puternică, foarte pozitivă. Vibrația dragostei este cea mai pozitivă, cea mai puternică, da? Care poate muta și munții din loc. Și această vibrație este la nivel local, dar și național, dar și mondial, să zicem așa. Deci aceste sărbători se sărbătoresc în toată lumea, în special Sfântul Valentin, și atunci vibrația este foarte puternică în această lună februarie. Și atunci vor trebui, într-un fel, să profitați de această energie puternică și să o manifestați, să vă deschideți mai mult inima către dragoste, să vă doriți în viața voastră ca lucrurile să se manifeste cu dragoste și voi să vă manifestați în același timp cu dragoste. Este probabil că veți, cu siguranță că poate ați fost și voi decepționați, răniți de alte persoane, dar ca să te închizi în sufletul tău și să te izolezi, acest lucru nu aduce nimic bun, dimpotrivă, te împietrește și nu-ți ajută, nu vei găsi soluția la problemele tale, da? Deci nu schimbă situația și atunci ar trebui să vă deschideți, să faceți ca, să vă arătați într-adevăr splendoarea din sufletul vostru și razele acestei dragoste pe care voi o aveți în sufletul vostru și ar trebui să vă revărsați în afară. Îngrijiți-vă mai mult de inima voastră, de sufletul vostru, de voi și de aspectul interior, dar și de acel exterior, pentru că în felul acesta puteți să aveți mai multă susținere, mai mulți prieteni, să socializați mai mult și chiar să întâlniți partenerul de viață potrivit pentru voi dacă sunteți singuri și vă doriți un partener. Când sunteți cu și când mai ales când creați, deci când munca voastră pe care o faceți cu toată dragostea, persoanele cu care aveți de-a face în situația respectivă primesc această energie a dragostei și vă ajută și pe voi la vindecare și îi vindecă și pe ei în același timp. Invocați practic inima, invocați pe divinitatea, a Fecioarei Maria, a lui Iisus, a Arhanghelului Gabriel, până când aceștia vă vor ajuta practic să înlăturați din sufletul vostru durerile, rănile, să se vindece, da, ale trecutului. Încercați să stați mai în apropierea persoanelor iubitoare, persoanelor pozitive și atunci această energie lor vă va ajuta și pe voi, vă va face să fiți mai pozitivi. Cam asta e tot ce pot să spun pentru cei care și-au ales prima variantă a pietrei. Haideți să vedem și pentru a doua variantă a pietrei roz, să vedem la voi cum, ce mesaje are pentru voi Arhanghelul Gabriel pentru astăzi sau în acest moment, pentru că aceste mesaje sunt valabile din momentul în care le vedeți și ele vă pot ajuta pentru viața de zi cu zi.
Voi aveți nevoie să fiți mai determinați, mai motivați în ceea ce faceți voi, în proiectele voastre, să fiți mai organizați și să încercați să vă perfecționați munca, da? Să o faceți din ce în ce mai bun, eventual studiați, aprofundați tema, subiectul, da? Faceți cursuri de specializare, eventual, da? Cereți sfaturile profesioniști. Din trecutul vostru ce vine, îmi spune că voi ați crezut în ceea ce ați făcut. Practic, pentru că aceasta a fost, voi ați avut crezut în divinitate, ați crezut în Dumnezeu, ați avut credință, ați crezut într-adevăr în poate în cineva, în ceva, în ceea ce ați creat voi, în munca voastră, ați avut încredere în voi înșivă, în talentul vostru, acest lucru va ajuta și vă influențează și în prezent faptul că ați crezut, că ați avut încredere deplină în talentele voastre, știți că puteți, știți că reușiți, știți că meritați mai mult. Da? Cartea pentru voi semnifică practic că aveți un talent deosebit, sunteți o persoană foarte sensibilă și acest lucru și sunteți foarte sensibilă și acest lucru, această sensibilitate practic vă ajută la a crea lucruri deosebite, la a face lucruri deosebite și cu cât aveți mai multă încredere în voi, cu atât veți crea mai multe lucruri frumoase. Nu trebuie să fiți preocupați, da? Deci, de ceea ce ați realizat voi până acum. Aveți încredere că ceea ce ați făcut a fost bine, a fost perfect. Da? Această carte practic a venit la voi ca să vă reasigure că vor fi persoane care vor aprecia foarte mult ceea ce faceți voi și vă vor susține chiar și economic. Da? Deci dacă aveți nevoie de sprijin ca cineva să vă pentru afacerea voastră, pentru dorințele voastre care aveți, să știți că veți găsi sprijin, pentru că sunt persoane care cred în ceea ce ați făcut voi și în ceea ce vreți să faceți. Da? Deci revărsați practic energia dragostei în creațiile voastre, în munca voastră, în activitățile voastre, în relațiile voastre și veți vedea că veți atrage către voi persoane care vor ști să aprecieze opera voastră, realizările voastre și să vi le binecuvânteze, să vă sprijine. Și în prezent aici îmi spune că veți primi niște vești foarte bune, că rugăciunile voastre vor fi îndeplinite într-o manieră foarte creativă. Da? Deci să nu vă așteptați chiar să se împlinească exact așa cum vreți voi, dar ele vor veni într-un mod neașteptat și plăcut. În orice caz, vă va bucura, veți primi vești bune. Acum, poate sunt rugăciuni sau, mă rog, dorințe pe care chiar ați uitat de ele, dar ele se vor materializa, se vor manifesta în viața voastră. Această carte, practic, a venit la voi să vă anunțe că vin niște vești către voi care vă vor face fericiți și că ați munca pe care ați depus-o, practic, v-a dus către succes și veți avea mult succes și multe satisfacții. Chiar dacă nu le vezi acum, nu-ți realizezi acum de ce succes vei avea, să știi că va veni acest, să știți că va veni acest succes și s-ar putea să fie și diferit de cum v-ați aștepta voi. Pentru acest motiv, practic, ar trebui să asculți sau mai degrabă să primești cu recunoștință toate complimentele sau toate materializările care vin către voi, așa în forma care vin el, să le primiți cu bucurie, pentru că practic ajută la a vă duce pe voi către succes. Și succesul vostru s-ar putea să fie foarte diferit de cum vi-l imaginați, dar să fie în orice caz să vă facă fericiți. Când vor veni aceste vești, practic, ele se pot întâmpla de la o clipă la alta. Oricum, în următoarele zile, cel mult, sau în săptămâni, în următoarele zile sau săptămâni veți primi niște vești neașteptate de mare succes, care vă vor duce la mare împlinire, să zic așa, sufletească, dar și materială. Între timp, voi continuați să munciți cu drag pentru cu ceea ce faceți, da? Cu pasiune, la fel ca și până acum, cu recunoștință pentru talentul și darurile cu care v-ați destrat mama natură și
divinitatea și ce ați moștenit de la familia voastră, de la părinți, de la bunici, etc., da? Pentru că recompensele vor veni în modul cel mai plăcut pentru voi sau pe calea cea mai potrivită pentru voi, cea mai bună. Și următoarea carte vine exact în completare. Succes. Deci, felicitări, ai învins, vei avea succes. Deci, este clar că pentru voi această carte vine și vă spune că voi veți avea un succes, succes maxim. Da? Deci, bucurați-vă de acum, deja simțiți-vă fericiți, simțiți bucuria, dar continuați să munciți, bineînțeles, nu vă culcați pe lauri și gata, vă opriți. Pentru că munca voastră a făcut, practic, deja a început să dea roade și obțineți recunoștința și mulțumirile celorlalți și satisfacțiile de care voi aveți nevoie. Practic, această carte anunță către voi că vine succesul și vă cere să aveți încredere în continuare în ceea ce faceți și în ceea ce ați făcut, în munca voastră, în activitatea voastră, în relațiile, felul în care v-ați comportat într-o relație sau, da, deci cum ați gestionat situațiile. Rezultatul va depăși orice așteptări practic ale voastre și va fi o trambulină foarte bună pentru a merge mai departe către succes, din ce în ce mai mult succes. Da? Deci mai bine de atât ce pot să vă spun. Arhanghelul v-a trimis mesajele de care voi probabil aveați nevoie în acest moment și care să vă ajute să vă continuați pe aceeași direcție și cu mai mult entuziasm ceea ce faceți. Și haideți să vedem și pentru a treia variantă a pietrei albe, să vedem la voi ce mesaje are Arhanghelul pentru voi astăzi, în acest moment, ce trebuie să știți legat de trecut, prezent și viitor, ce vă puteți aștepta, de ce sfaturi aveți nevoie, sau care sunt sfaturile acestui Arhanghel care vă poate ajuta pe voi în problemele voastre. Voi veți avea prosperitate și ați depășit obstacole, le-ați îndepărtat, aici îmi spune că stau să vină către voi niște perspective de abundență datorită acțiunilor voastre pozitive, a gândurilor voastre pozitive, a mentalității voastre, da? Practic, dificultățile care au avut, care le-ați avut sau care au fost, au derivat practic din temerile voastre, nu mai sunt deloc pentru că voi le-ați eliminat, pentru că voi v-ați schimbat poate modul de a gândi, v-ați schimbat gândurile, sunt mai pozitive, aveți mai multă încredere în voi, da, și în ceea ce faceți și atunci lucrurile încep să se schimbe în sensul dorit de voi sau în sensul cel mai bun pentru voi, ca să fie mai precisă. În trecutul, ceea ce influențează din trecutul vostru este perfecționismul. Ceea ce îmi spune că voi ați căuta să faceți tot ceea ce faceți să fiți cât mai rafinați, să fiți cât mai perfecți. V-ați informat, v-ați studiat, ați căutat să faceți tot ce e mai bun, să dați tot ce e mai bun din voi. Da? Acum fiecare la nivelul la care se află, bineînțeles. Da, deci, practic, rafinând proiectul creativ la care voi ați lucrat, acest lucru a mers bine și... dar nu trebuie să deveniți acum niște persoane prea fixate pe perfecționism, adică să cereți prea mult de la ceilalți, ca totul să fie perfect. Trebuie să fiți cumva și flexibili în același timp, să știți că există posibilitatea de îmbunătățire, deci nu trebuie să tăiați, să fiți răi, să tăiați în carne vie, să zic așa, să pedepsiți pe cei din jur care nu sunt perfecți, care nu reușesc să facă totul foarte bine, foarte perfect, pentru că ci doar să încercați cu blândețe și să-i direcționați către perfecționist, cum ar putea să se îmbunătățească, spre exemplu, da? Pentru că există întotdeauna loc de mai bine și întotdeauna există ceva de învățat. Și în prezent îmi spune că trebuie să credeți în ceea ce faceți, pentru că să vă încredeți în puterea voastră creativă și a divinității care se manifestă practic prin voi. Fiți conștienți de faptul că sunteți plini de daruri și aveți fiecare persoană în parte, practic, este o persoană care a fost înzestrată de la naștere cu niște daruri,
cu niște talente, moșteniri și de la părinți, da? Deci ereditare, să zic așa, voce, etc. Adică există această situație, dar și divinitatea care își spune cuvântul și voi ar trebui acestea să le îmbunătățiți, da? Abilitățile pe care le aveți. Poate sunteți mai învățați repede, aveți spirit de observație, aveți voce, aveți ureche muzicală, aveți talent de meșteșug, da? De lucru de mână sau aveți talent. Aveți talent pentru a picta, pentru a dansa, sunt foarte multe abilități, talente, daruri cu care natura vă înzestrează și pe care voi ar trebui să le fructificați pentru ca și să credeți în voi, în talentele voastre. Cartea, practic, semnifică că voi aveți un talent și că sunteți o persoană foarte sensibilă și acest lucru vă poate ajuta să vă îmbunătățiți viața de zi cu zi, da? Să ajungeți să obțineți, să materializați în viața voastră tot ce aveți nevoie pentru că și să fiți voi să continuați să perfecționați aceste talente, da? Să studiați, să aprofundați practic, încercați să găsiți persoane mentor, persoane care să vă sprijine pe această cale, să vă îmbunătățiți talentul, da? Și următoarea carte care îmi vine aici, că pe viitor îmi spune merite, pentru că voi meritați să fiți fericiți și să aveți sănătate, dragoste și bunuri materiale, să aveți tot ce vă trebuie. Este un merit cu care divinitatea înzestrat pe ori, cum spun așa, divinitatea o dăruiește oricui, o dăruiește orice ființă de pe din univers merită să aibă dragoste, bani și sănătate și voi trebuie să fiți conștienți de acest lucru și să încercați să aveți mai multă încredere în voi și în divinitate. Această carte, practic, a venit de la voi pentru a vă aminti că voi, ca și ființe vii, meritați fericirea și fiecare în fiecare parte a vieții voastre, sau pe fiecare plan al vieții voastre, mai bine spus. Da, deci nu încercați să vă învinovățiți sau să spuneți că nu meritați, că numai cei bogați pot să facă anumite lucruri sau numai cei bogați, numai cei care au făcut numai anumite lucruri pot să facă anumite. Nu există așa ceva, toți merităm acest lucru, doar trebuie să gândim mai pozitiv pentru că ca să fii bogat, spre exemplu, trebuie să ai o mentalitate de om bogat. Nu poți să fii bogat având mentalitate de om de sărac care să spui că să te gândești, păi eu nu pot să fac lucrul ăla, eu nu pot să ajung să am lucrul ăla. Dacă le iei întotdeauna pe nu brațe sau vezi în orice lucru o chestiune negativă, că numai cine fură poate să aibă bani sau numai cine face anumite lucruri e corupt, poate să ajungă într-o anumită funcție. Dacă gândești în felul ăsta, nu trebuie să te gândești ce fac alții. Tu trebuie să te gândești doar că meriți, că să faci, că ești capabil și că poți și străduiești în acest sens, să-ți depui energie doar în acest sens. Nu te risipi în energia gândind despre alții, cum au făcut ei sau cum au obținut ei anumite lucruri. Tu concentrează-te pentru, eventual, dacă vrei să te concentrezi pe o situație de genul cum au ajuns alții să fie bogați sau să aibă, încearcă să studiezi viețile celor bogați, pentru că sunt persoane bogate, celebre, care au ajuns prin propriile forțe. Da? Și atunci încearcă să canalizezi energia și să iei exemplul lor, da? Și să te inspiri din acele părți pozitive. Da? Deci nu te orienta către cei care așa au îmbunătățit viața făcând lucruri care nu se pliază pe valorile și principiile tale. Dar gândește ca o persoană bogată, gândește ca o persoană pozitivă. Pentru că meriți să fii bogat, meriți să fii fericit, meriți să fii iubit, meriți să fii sănătos. Dar trebuie să gândești în acest sens. Dacă gândești, eu sunt bolnav, eu am dureri, eu am aia, eu am aia. Lucrurile se multiplică, deci nu trebuie să gândești tot mai în contrar. Nu trebuie să gândești, nu am aia, trebuie să spui, sunt perfect sănătos. Eu, din zi în zi, mă însănătoșesc, din zi în zi, sunt din ce în ce mai bine, din zi în zi, sunt gândesc din ce în ce mai pozitiv, din zi în zi, sunt din ce în ce mai cu mai multă încredere în mine. Astea sunt niște gânduri pozitive care emit niște vibrații pozitive și atrag alte situații pozitive care să vă aducă în situația să spuneți, din zi în zi sunt mai sănătos, din zi în zi sunt mai fericit, din zi în zi sunt mai iubit, din zi în zi iubesc mai mult, etc. Da? Aceste vibrații pozitive se multiplică, așa cum și vibrațiile negative se multiplică. Deci, de ce să multiplicați vibrațiile negative gândind nu am, nu pot, nu fac, nu mă iubește nimeni, nu mă ajută nimeni, nu etc. Chestiile acestea deja sunt o gândire total greșită și negativă.
Cam asta. Deci meritați foarte multă iubire și gândiți pozitiv că veți avea acest lucru. Pentru că trebuie să credeți în ceea ce faceți. Trebuie să credeți. Ajunge să credeți. Da? Deci începeți să credeți, să aveți mai multă încredere în voi. Da? Și eventual perfecționați-vă. Studiați argumentele pe tema, pe ceea ce vă interesează voi. Fructificați-vă talentele, da? Pentru că le aveți, toți aveți. Fiecare ființă umană pe această planetă, când dotată cu inteligență, are un talent. E imposibil. Mai multe, nu chiar unul, dar există unul în mod special. Dar dacă încerc să... Toți suntem scântei din vină și suntem atunci niște extensii ale divinității. Așadar, avem o putere imensă în noi, care zace în noi, doar trebuie să o descoperim și să o aducem la suprafață și să o șlefuim ca diamantele. Știți, diamantele, ele stau acolo ascunse sub pământ, da, sub straturi de cărbune, dar ele când ies și fiind șlefuite mâna unui bijutier devin practic neprețuite. Practic, bijutierii suntem noi și noi avem acel diamant. Trebuie să-l scoatem în suprafață și cu ajutorul minții noastre să începem să să o punem la treabă mintea noastră. Deci asta este cel mai important diamant pe care îl avem în afară de suflet. Cam asta e tot ce pot să vă spun din mesajele pe care le transmite Arhanghelul Gabriel astăzi pentru voi prin intermediul acestor cărți de oracol și vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine pe canalul meu de YouTube și dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți, lăsați-mi și mesajele voastre, feedback-ul, cum vedeți aceste predicții și dacă vă ajută și vă doresc în continuare o duminică plăcută și bineînțeles să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!